Salutare mașiniști! Astăzi la garaj nu mai avem un slipper, este o mașină pe care când o vezi îți spune că e gata de lucruri rele. Hai să începem direct cu prezentarea ca să vedem și ce este sub capot, unde este partea cea mai importantă, că nu e doar despre colant și un look destul de agresiv, ci este despre putere. Salutare tuturor! După cum a spus și David, astăzi avem un Golf 6 R20. Motorul este un 2.0 TFSI la bază. Denumirea de TFSI nu se mai aplică chiar corect la motorul acesta. Haideți să vedem de ce. Bun, avem în felul următor. Un motor 2.0 TFSI, care vine în echipare standard pe Golf 6 R20. De-a lungul evoluției setup-ului, am plecat de la motorul stock, Stage 1, doar soft, de la 265 de cai undeva la 300 de cai. Ulterior am trecut la un Stage 2 cu o evacuare, o admisie și câteva mici modificări, vreo 330 de cai. Ulterior, proprietarul a vrut o turbină hibrid. Am folosit un Turbo Systems, niște injectoare de RS4, o pompă de înaltă presiune, mai multe modificări adiacente, intercooler și așa mai departe, undeva la vreo 400 de cai. După ce a mers, s-a plimbat pe jur vreo 6 luni, un an, 400 de cai, a hotărât că vrea mai mult, cum este și normal. Și următorul pas a fost o turbină GTX 3076 generația 2. O galerie de evacuare tubulară, niște injectoare de RS3, o supapă de returi de 165 de bari și așa mai departe. Galerie de admisie, bilet, injectoare auxiliare la momentul respectiv, da? Și am făcut undeva la 570-580 de cai. Mașina mergea foarte bine. Bun, după 6 luni petrecute la setup-ul respectiv, da? Deci cu injectoare de RS3 plus injectoare auxiliare, da? Am hotărât să facem un proiect mai inedit din motorul acesta 2.0 TFSI și anume, i-am anulat injecția directă. După cum se poate vedea aici, cândva a fost o pompă de înaltă presiune, care acum nu mai este. Făcut noi, de fapt, niște adaptoare în loc de injectoare pe post de dop și am renunțat complet la injecția directă. Mașina rulează în momentul de față cu 4 injectoare ID 1050 controlate de un EcoMaster Black. De ce am ales această opțiune? Am vrut să spunem așa, să scăpăm de fiabilitatea scăzută a injecției directe. Motoarele astea cu injecție directă, principalul lor dezavantaj la puteri foarte mari este că injectorul, fiind în camera de ardere, este supus la temperaturi și presiuni foarte mari de lucru. Nu vorbim aici de Formula 1 care e tot cu injecție directă, da? Pentru că au acces la alte tehnologii și alte injectoare și așa. Eu vorbesc de omul de rând care vrea și el 600-700 de cai cu injecție directă. Este fiabil, dar nu pe termen lung. Așa că am optat și cred că avem deja un an de zile cu setup-ul actual. Peugeot are mașina de vreo 2 ani și jumătate, aproximativ. Și a tot fost într-o continuă evoluție. Cred că are aproape un an de când i-am pus EcoMaster Black. Ce modificări am mai făcut? Mașina de fabrică a venit cu un... este DSG de fabrică. A venit cu un DQ 250, care din nefericire, după câteva luni de Big Turbo, treapta 4 a decedat. Am zis, bă, am dat-o jos, am verificat-o, am zis, bă, ok, am mai pus un DQ 250, am mai mers o perioadă cu el și am zis, bă, hai să punem un DQ 500.
să fie ceva mai fiabil. Da, deci asta este o altă modificare făcută, cutie de viteză de DQ500. Momentan rezistă foarte bine. În setup-ul actual, mașina dezvoltă aproximativ aceeași putere pe care o dezvolta și cu injecție directă plus auxiliare. Hai să vedem. Deci, în momentul de față avem două hărți de putere, una de 514 cai și 555 de newtoni și una de 584 de cai și 641 de newtoni. Aici avem cele două grafice. În setup-ul actual, da, mașina a participat la ultima etapă de la Arad, unde am avut un best time de 10,4 secunde și 215 km/h viteză de ieșire și un timp de 5,8 secunde. Pentru cei care vor mai multe detalii tehnice, 0-100 3.0. Și toate astea pe mașină care... Da, asta este un alt aspect foarte important de precizat. Toate performanțele au fost obținute cu mașina full interior, adică niciun element ușurat. Exact cum o vezi acum, așa am participat cu ea și la competiție. Scopul mașinii este un daily drive, da? Și cu care poți să te duci și la etapele de drag racing și să spun așa, să nu te faci de rușine. 10.4, eu zic că e un timp onorabil, da, pentru o mașină. Da, exact. Într-adevăr, este foarte eficientă mașina din ce punct de vedere? Să scoți 10,4 secunde cu 584 de cai, este foarte bine. Adică raport cai-timp bun. După cum ați văzut și câteva ranuri pe dyno, haideți să vedem și cum merge mașina pe stradă. Bun, am ieșit și cu mașinuța pe stradă. A rămas o chestie neatinsă în secțiunea filmată anterior, și anume partea de motor. Din ce ai zis tu, s-ar înțelege că motorul e stock. Nu am apucat să-l dezbatem. Deci la partea de motor, în momentul în care s-a făcut trecerea la turbina GTX 3076, am desfăcut motorul, i-am pus pistoane Male Motorsport, biele integrated, ARP-uri la chiloasă, ARP-uri la palier, adică tot ce este nevoie pentru a avea un motor de 600 de cai fiabil. De cât este pregătit motorul în total? Cât ar putea să suporte? Păi, în principiu, motorul când îl pregătești pentru un anumit cuplu, da? Adică proporționezi setup-ul. Asta ar ține, de exemplu, fără probleme 750 de Newton. Motorul ăsta nu are griddle, deci 750 de Newton este chiar o limită superioară, dar suficient, aș spune, pentru o mașină de daily. Noi nu am ajuns acolo, după cum ai văzut și pe dyno,
avem undeva de la 650-660 de newtoni. Rezultatele obținute sunt pe benzină de pompă, da? Cu etanol sau alți combustibili, cu siguranță se poate mai mult. Deci acolo era limita cifrei octanice? Da, limita combustibilului pe un motor de 2 litri, adică pe motorul ăsta de 2 litri, în zona asta este, da. Deci mașină de 10-4 secunde daily și mai ales pe benzină de pompă, adică o să alimentezi aproape oriunde. Bun, hai să-ți mai arăt niște gadgeturi interesante care sunt derivate tot din schimbarea calculatorului. Dacă poți să te uiți un pic la navigație, da? Avem aici EMO-3, o aplicație pe care dacă o pornim, putem vedea toți parametrii de funcționare ai motorului în timp real. Adică putem să vedem presiunea de benzină, EGT-ul, boost, presiune de ulei, amestec. Da, lambda. Avem mai multe pagini făcute aici. Temperatura apă, temperatura aerului din admisie, temperatura calculatorului, al ECU-ului. Da, timpul de deschidere al injectorului, timpul de încărcare al bobinei, voltaj în baterie, mă rog, toți parametrii pe care... Practic nu e nimic ce nu știi. Da, și programul ăsta este 100% configurabil, adică absolut orice parametru pe care l-am în ECU pot să mi-l fac să mi-l afișez aici. Da, deci e o jucărie care... E chiar foarte ca lumea, pentru că mă întrebam când am văzut mașina oprită, mă întrebam, zic, n-are niciun ceas nicăieri? Adică mașina, dacă oprești navigația, dinăuntru zici că e stop. Da, nu ai nevoie să umpli mașina de ceasuri ca să obții toate informațiile de care ai putea avea nevoie. Da, din fericire a avansat tehnologia în asemenea fel încât... Da, nu mai suntem în NFS la capitolul ăsta. Da, pentru toate informațiile alea, cred că trebuiau vreo 10 ceasuri măcar. Îți dai seama și nici măcar nu obțineai... Toate informațiile astea. Sunt unele lucruri pe care nu le poți vedea pe un ceas. Da, cum e asta, de exemplu. Tipul de deschidere al injectorului. Da, clar, așa ceva să... Nu există un ceas pentru așa ceva. Nici nu, în principiu nu ai nevoie. Da, dar... poate e util pentru diagnosticare la un moment dat, să zicem. Exact, da. Dar... Ca și parte de diagnosticare, că e tot de treaba asta. Când oprim o țară, avem în torpedo tot un gadget cu un card SD băgat în el, care ce face? Loghează în permanență, exact ca o cameră de supraveghere. Ai un card de 20 de giga băgat în el. Asta înseamnă aproximativ un an de logare. Da? Adică și la un an își face override la cele mai vechi. Da. Adică mergi cu mașina, da? Te duci, o alergi și la un moment dat vrei să vezi cum a mers mașina pe un drum de 600 de km. Vrei să mai faci niște modificări, vrei să mai... Înțelegi? Da. Te ajută și la partea asta de extra fine tuning, ca să-i spunem așa. Da? Adică te uiți la un drum de 600 de km și vezi absolut toate condițiile prin care a trecut mașina, mult mai mult decât ai putea vedea în momentul în care ai faci softul sau o loghezi. Da. Înțelegi? Plus, dacă la un moment dat merge ciudat, poți să-ți dai seama. Da, scoți cardul, îl bagi în laptop și vezi exact cum a mers mașina în ultimul an de zile. Sau orice oră. Dar nu ține bine așa, că o să-mi dai în cap ceva. Nu dau, ce dracu să dau în cap, e departe camera. Dar așa pot să o țin și stabil, adică chiar să... Nu mă strângi de gât la asta, mă rog.
Dă-o mai aproape un pic. Da, Da, așa. Hai. Te ții? Păi te-am întrebat dacă te ții. ori te strângeam de câte ori ajungeam în barbagaj, era una din două. Aoleu, Pleacă un pic? m-a băgat direct la rezervă, ești nebun. Da. Păi 30100, tu ce credeai că... Da, nu-i de acolo. Cam cât ar consuma un motor de genul ăsta la 600 de cai? Că sunt sigur că Să știi lumea că o să întrebe și asta. ai rămâne surprins. Noi am făcut o eficientizare a consumului foarte mare. Adică am pus accentul pe treaba asta, să nu mergi cu ea la drum lung și să-ți consume ca un calap. Adică treburile astea se fac evident din soft. Ca să-ți faci așa o idee, la un mers liniștit, da? Adică până în 100 de km pe oră, mașina consumă undeva la 6%. Ceea ce este, Ireal. din punctul meu de vedere, foarte puțin. Da, este. Deci uite, acum de exemplu la 80 la oră consumă undeva la 5,6%. Da. Atent, 5,8, 5,9, 6. Consumul este perfect calibrat. Adică l-am probat și la pompă. E chiar impresionant pentru un motor de 600 de cai. Păi, vezi tu, există un mit că un motor cu 600 de cai ar trebui să și consume mult. Într-adevăr, el consumă mult în momentul în care îi ceri. Întoarcem, că ia uite cine face. Da. În momentul în care tu și vrei de la el cei 600 de cai. Da. Adică în momentul în care tu mergi încet, da, cruise, sarcini parțiale, trebuie să consume, da, cât mai puțin. Nu are de ce. Adică dacă îți faci un motor de 600 de cai și îți consumă 30%, în momentul în care mergi normal. Lumea când aude injectoare de 1000, clar zice asta. nu are nicio legătură capacitatea injectorului, da, cu faptul că mașina consumă mult. Da? Deci este din nou un mit urban greșit. Nu vreau să intru în detalii ca să nu creăm pe urmă discuții. Hai de capul meu. Abia am reușit să țin camera. Mamă. Deci e nebunie, efectiv. Da, ți-am spus. Știați cam 510 cai în zona asta. Mamă. Deci nu e pe harta cea mai rea. Păi nici n-avem cum să-i dăm. Mamă. 600 de cai pe aici pe stradă. Bun, și cam cât ar costa un build de genul ăsta? 600 de cai, daily drive, 10-4 secunde la cheie în fiecare zi. Deci, avem mai multe build-uri de genul ăsta făcute în funcție de ce alte componente se doresc, da? Adică dacă una este să vrei injectoare Bosch de 1000, alta dacă vrei ID-uri, înțelegi? Da. Adică mai pot exista variațiuni pe treaba asta. În zona de 18.000 de euro, pornind de la o mașină stock, atenție. Da. Da? Adică aduci o mașină stock, aproximativ 18.000 de euro și ajungi în zona de 550-600 de cai.